Astăzi ți-am pregătit 10 expresii esențiale pe care orice începător în limba spaniolă ar trebui să le știe. Să vedem dacă le poți traduce. ¿Câți ani ai? ¿Cuántos años tienes? Am 30 de ani. Tengo 30 años. ¿De unde ești? ¿De dónde eres? Encantată de cunoștință. Encantada de conocerte. ¿Ai putea să mă ajuți, te rog? ¿Me podrías ayudar, por favor? Care este adresa ta? ¿Cuál es tu dirección? Să ai o zi frumoasă. Que tengas un buen día. Ne vedem mâine. Hasta mañana. Te sun mâine. Te llamo mañana. Ai grijă de tine. Cuídate. Dar tu câte expresii ai reușit să traduci?